gândește, ești pregătit tu pentru clipa când Iisus va reveni pe pământ, să-și ape cei aleși ce i-au slujit pe pământ cât au trăit. Stai și te gândește, ești pregătit tu pentru clipa când Iisus va reveni pe pământ, să-și ape cei aleși ce i-au slujit pe pământ cât au trăit. Ești oare pregătit? Stai și te gândește, ești pregătit tu pentru clipa când Iisus va reveni pe pământ, să-și ape cei aleși ce i-au slujit pe pământ cât au trăit. Stai și te gândește, ești pregătit tu pentru clipa când Iisus va reveni pe pământ, să-și ape cei aleși ce i-au slujit pe pământ cât au trăit. Ești oare pregătit? Vino acum la Iisus, vino că Cel te cheamă. Vino acum la Iisus, vino, nu să vorbi și zi-o, Doamne, eu vreau să îți slujesc și toată viața ție vreau să stăruiesc. Vino acum la Iisus, vino că Cel te cheamă. Vino acum la Iisus, vino, nu să vorbi și zi-o, Doamne, eu vreau să îți slujesc și toată viața ție vreau să stăruiesc. Stai și te gândește, ești pregătit tu pentru clipa când Iisus va reveni pe pământ, să-și ape cei aleși ce i-au slujit pe pământ cât au trăit. Stai și te gândește, ești pregătit tu pentru clipa când Iisus va reveni pe pământ, să-și ape cei aleși ce i-au slujit pe pământ cât au trăit. Ești oare pregătit? Vino acum la Iisus, vino că Cel te cheamă. Vino acum la Iisus, vino, nu să vorbi și zi-o, Doamne, eu vreau să îți slujesc și toată viața ție vreau să stăruiesc. Vino acum la Iisus, vino că Cel te cheamă. Vino acum la Iisus, vino, nu să vorbi și zi-o, Doamne,